Am revenit să continuăm discuția. Deci vorbeam, Gigi, despre faptul că trebuie să înțelegem cam exact ce am avea de făcut la acest sfârșit de an ca să activăm cum trebuie energiile. În primul rând, lucrurile nu sunt atât de complicate pe cum ne par așa de la o distanță mai mare. Este important să înțelegem lecțiile acestui an 2020 și ce vrea el să ne învețe pe noi. În primul rând, cred că ar trebui să învățăm să renunțăm la lucruri și să ne propunem scopuri cât mai înalte. Scopuri și valori. Scopurile și valorile noastre, obiectivele noastre, pe cât sunt mai înalte, pe atât ne ridică frecvența noastră de vibrație și ne definesc ca și ființă, caracter, destin. Căci destinul ce înseamnă în cele din urmă? Dacă nu, tot ce este în subconștient, toate bagajele adunate, karma, legea cauzei și efectului, astrele, mai multe lucruri adunate acolo, da? Toate ne formează destinul. Iar noi, ca să ne împlinim menirea noastră cereală, este, cum se spune, pentru că tot aducem această vorbă în Biblie, să ne botezăm sau să ne naștem din apă vie și din Duh. Ce înseamnă asta? Să venim în inima noastră și să renunțăm la lucrurile vechi sau la vechile obișnuințe, că cele oricum se vor prăbuși într-un fel sau altul, și într-adevăr să putem îmbrățișa schimbarea, că cea e singura constantă adevărată, nu-i așa? Schimbarea în prezent și programarea pozitivă a viitorului nostru, că și tot vorbeați despre viitor. Viitorul și partea pozitivă a lucrurilor, îmbrățișarea lor, nu înseamnă așa o pozitivitate toxică prin care noi ieșim în decor, nu mai vedem decât albul și negrul și griul nu mai există. Înseamnă anul 2021, apropo, înseamnă, este anul acceptării. Acceptării a ce? Acceptării noastre, cu tot ceea ce suntem noi. Cu emoțiile noastre bune, cu emoțiile noastre mai puțin bune, dar noi avem, ca ființă umană, capacitatea de a alege, de a discerne. Și putem să vedem, să observăm că vin peste noi și emoții negative, ale fiecărui, așa cum sunt. Însă putem să le observăm și să le lăsăm să treacă. Să alegem partea bună. Nu este atât de greu. Să alegem, cum spuneam mai devreme, să fim buni. Că așa este mesajul către românii în cele din urmă. Haideți să nu fim răi, oameni buni. Haideți să fim buni. Bunătatea este o caracteristică specială a anului 2021 și unitatea conștiinței. Cine va realiza acest lucru, va realiza o conștiință cosmică chiar, pentru că așa sunt lucrurile în creație, în univers. Conștiința cosmică care se manifestă foarte profund exact în perioada de solstițiu. Solstițiu care este pe 21 a 12-a la ora 12 și 2 minute. Wow, ce întâmplător! Sau nu? Ei bine, solstițiul era o sărbătoare extrem de importantă încă de la dacii noștri din vechile timpuri. Ce făceau ei de solstiții? Practic, dacă ar fi să vorbim despre triunghiul dacic, noi am făcut în excursiile noastre cumva acel traseu dacic. Ce făceau dacii de echinocții și solstiții? Se duceau, trăiau 3 zile în post și rugăciune în peștera Ialomicioara, după care, de la Padina, de acolo, din zonă, urcau sus la Sfinx. Ce înseamnă Sfinx? Sfincter, portar, paznic. Și cereau voie Sfinxului ca să se ducă la omul. La omul sunt cele 3 vârfuri, axis mundic mai numit. Este omul, ocolitul și găvănosul. Este acea furcă a lui Neptun. Practic, de acolo primeau comunicări cu sferele înalte și închideau triunghiul dacic, întorcându-se la Padina. Deci era mare prilej de sărbătoare. În prezent, doar cei inspirați, doar cei inițiați, doar cei care simt, retrăiesc acest fenomen. Ce fenomen se întâmplă exact pe 21? Când vorbim despre solstițiu, asta înseamnă soarele stă, etimologic vorbind. Practic, soarele nu stă, ci datorită pământului, care există, are acest unghi suficient de înclinat, iarna
există această impresie că soarele stă. Păi chiar la Daci era, între Stelian, era considerată ziua de 25 decembrie, ziua nașterii soarelui. Asta se sărbătorea pe vremuri. Și chiar Sfântul Ciprian spunea, ca să vedeți un mare om și un mare sfânt, ce zi minunată și extraordinară, astfel încât soarele să se nască de ziua nașterii lui Isus. Înțelegeți cum au potrivit-o? Este foarte frumos. Dar noi, apropo de omul Stelian și de acele portaluri, și acolo există portaluri la propriu, foarte concrete. Fizice. Noi am descoperit, de exemplu, l-am denumit așa, un portal de ieșire din universul terestru, nefiind definit sau descoperit de altcineva până acum, unde, loc în care, dacă mergi acolo fizic, simți cum se produce un efect de lifting, cum te traversează, atenție, de jos în sus, un val de vibrații, de curenți. Și simți că te înalți efectiv în momentul în care ești în acel loc. Bineînțeles că trebuie știut, simțit, perceput acel portal stelian, că ai vorbit de locurile acestea speciale, sacre, și am zis că merită pomenit de ele. Dar în portal, oamenii trebuie să înțeleagă că noi nu vorbim numai la anumite locuri în care te duci. Exact, da. Și sigur, sunt încărcate, e o încărcătură specială, se știe că întotdeauna au fost portaluri și portaluri bune și portaluri mai puțin bune care te duc într-o zonă mai întunecată, se și știe. Și în București sunt o groază de astfel de zone. Dar noi vorbim și despre dimensiuni portal, despre momente portal, exact. În care și la tine acasă, dacă ești, cum este de exemplu data de astăzi sau de 21-a 12-a, poate să se deschidă acel portal și în funcție de cum te găsești spiritual, te activezi sau nu? Păi din punctul ăsta de vedere, acum 12-14, ca și data importantă, decembrie și 21 decembrie, reprezintă cumva, pe de o parte, intrarea reală, cum se spune prin alte surse, în era vărsătorului, deci în era luminii. Pe de altă parte, se spune, apropo de dimensiuni, se spune că planeta noastră intră total în dimensiunea a patra și se deschid, iată, portalurile către dimensiunea a cincea. Dar, într-adevăr, trebuie să fim pregătiți și noi în lăuntrul nostru, în inima noastră, în conexiunea cu sinele nostru înalt, căci așa activăm destinul nostru înalt, și acolo, în cămăruța noastră, unde intrăm, ne rugăm, medităm, ne concentrăm ce facem, putem să accesăm aceste stări de conștiință. Și o să dau un exemplu din vechime, dar care este reprezentativ. Mari maeștri atingeau așa numita stare de iluminare, eliberare, mântuire la noi în creștinism, în momente astrale foarte speciale, în momente portal astrologice, pentru că ei cunoșteau foarte bine astrologia, își găseau acele momente, acele porți vibraționale, erau bineînțeles pregătiți și obțineau așa numita iluminare, eliberare, ieșire din matrice, din iluzie Maya, și așa mai departe. Iată cât de importante sunt, ca și momentul de 25 decembrie, momentul nașterii lui Iisus, momentul învierii, când s-a aliniat cu eclipsa de lună. Acum, de ce spunem, de ce spunem noi acum că este mai special acest sfârșit de an decât alți ani? De fapt, este și logic de ce spunem. În primul rând, uitați-vă ce se întâmplă. Toată această poveste cu nu numim afecțiunea aceasta sau boală sau ce-o fi, energia aceasta care bântuie sub forma unei afecțiuni, a unei boli, să spunem. O descriem. O descriem, da, și pe ea, care are o entitate, ea este o entitate energetică, până la urmă un program care nu întâmplător a apărut, o inteligență cu care tot cu inteligență trebuie să interacționezi, nu cu frică, nu cu spaimă, nu cu superioară, sigur că da. Este clar că impune o nouă atitudine, de aceea este puțin mai special acest sfârșit de an, că poate cineva o să spună, dar cu ce e mai special sfârșitul lui 2020 decât sfârșitul 2018? Este. Pentru că deja sugestia de sus a venit. Schimbați-vă. Vedeți că deja în momentul în care, dintr-un punct de vedere, tu ești silit din motive de protecție foarte lăudabile, sigur, ca să porți această mască care ți acoperă aproape toată fața și nu prea mai respiri, nu prea mai poți să, și așa mai departe. Repet, este absolut necesară, nu în sensul acesta spun. Cam care ar putea să fie mesajul? Este
destul de logic, zic eu. Ar trebui să ne gândim. În primul rând trebuie să fim mai atenți cu ceea ce se vrea de la noi de sus. Este clar că undeva am greșit, ori cu ce am vorbit, ori masca e pe gură, ori cu ce, nu știu, comentăm, cu ce discutăm, cu ușurința cu care tratăm anumite lucruri. Și atunci, pentru că noi un pic ne-am robotizat prin toată atitudinea noastră și ceea ce vorbeam mai devreme, și prin faptul că trăim puțin cam mult în concret și în material, și în exterior. Atunci, exact. Vreți da. Să fiți roboți? Păi uite, alegeți. Începeți să arătați ca niște roboți, cu măști, cu halate, cu tot felul de lucruri. Și dacă asta vibrezi și asta vrei, Universul și nu mai răspunde. Vrei, nu știu, lanul de flori din rai și mirosul florilor da. Și vrei numai mașini ultimul tip, case ultimul tip, mobilă ultimul tip, aparate mobile ultimul tip, atunci vei arăta ca un robot. Cam ăsta este mesajul. Dar este foarte greu să pricepem. Acum e mai greu la nivel individual să repari ce s-a stricat, că o să fii ca acul în carul cu fân. Exact din acest punct de vedere, acul în carul cu fân poate fi găsit sau pur și simplu poate fi folosit exact în aceste portaluri, care pot fi portaluri fizice, cum spuneai de București, care pot fi portaluri emoționale. Da. Atunci când ating o emoție de iluminare, de profundă meditație sau portaluri mentale când se creează acel tip de stare zen. Ce înseamnă asta? Nu mai gândesc nimic. Sunt înțeles. Exact în acele momente, de portal fizic, de portal emoțional, de portal mental, practic se produce o aliniere, o coaxializare a corpurilor subtile cu corpurile planetare și cerești, pentru că să intrăm în câteva detalii. Ce fenomen se întâmplă chiar în această perioadă de 21? Noi avem un corp fizic pe care îl cunoaștem. Cât de cât, mai mult sau mai puțin. Avem și un corp eteric, format din nadisuri, trase informaționale, chakre și așa mai departe. Avem și un corp astral. Ei bine, în această perioadă, corpul astral este foarte, foarte solicitat. Și spun asta pentru că avem o serie întreagă de aparate cu care am făcut măsurători fizice, geopatogene, în punctele de care Gigi tocmai vorbea, și am făcut și măsurători emoționale și mentale. Ori în momentul în care vorbim despre corpul astral, așa cum ne ducem la sală și facem biceps, triceps și așa mai departe, pentru a ne antrena corpul fizic, în mod asemănător ne putem antrena și corpul astral. Ca să dăm câteva detalii. În momentul în care analizăm corpul astral, el depășește 5 cm, 50 de cm în funcție de cantitatea de lumină. Vezi valul cosmic de pe 21 și sincronizarea respectivă, corpul astral poate să fie mai puternic, ghilimele cu mușchi de lumină, sau mai slab, amărât și influențat de frică, panică și groază. În momentul în care pătrundem în corpul fizic, în centrul corpului fizic, este inima fizică. Când pătrundem în centrul inimii fizice, este sufletul, care are o strânsă legătură cu corpul astral sau corpul emoțional. În momentul în care pătrundem și în inima corpului astral, este practic spiritul. Iar în momentul în care pătrundem și în inima spiritului, atunci este scânteia divină, sinele suprem sau reprezentarea Dumnezeului în om. În aceste portaluri, cum ar fi de echinocțiu, cum ar fi chiar de 31 decembrie, 1 ianuarie, atunci individul care reușește, cum spunea Gigi, să se interiorizeze, ceea ce făceau și dacii în peșteră, atunci el reușește să-și creeze o comunicare cu corpul fizic între corpul astral, suflet, spirit, sine sau scânteie divină, oricum i-am spune. Iată importanța, așa cum spuneai tu mai devreme, chiar ceea ce spunem noi acum, ce prezentăm ca și informații, dacă sunt înțelese și dacă sunt aplicate, da. Pot produce o declanșare care este foarte sprijinită de valul cosmic și, bineînțeles, îmi cer scuze, Stelian, revenim după publicitate cu subiectul emisiunii. Am
am revenit, vorbeam despre toate aceste lucruri pe care ar trebui să le facem în această perioadă. Gigi, ai spus că ne mai dai niște sfaturi. Da, în primul rând sunt și lucruri simple pe care fiecare ființă umană, fiecare român îl poate realiza, numai să dorească acest lucru. În primul rând, ce înseamnă toate aceste portaluri, toată această trecere, că este vorba de o trecere către o nouă eră, către un om nou, cum se spune. Dar ce înseamnă acest om nou? Înseamnă, de fapt, ca noi să renunțăm la omul vechi, nu-i așa? Ne-am obișnuit atât de mult și ne-am identificat, că spuneați mai devreme, cu omul materie și cu vibrația doar materială, astfel încât ne-a scăzut foarte mult frecvența. Haideți să vedem, da? Doar o întrebare, ce putem, nu că păți, ce se poate întâmpla dacă rămânem și de fapt ce înseamnă a rămâne în materie, aș vrea să explicăm pentru a fi destul de explicit acest lucru, pentru că de foarte multe ori se fac confuzii. Oamenii cred că a rămâne în materie de multe ori înseamnă doar să fii materialist în sensul că să-ți dorești bani. Și vin și îți spun, eu nu-mi doresc bani, sunt un om modest. De ce sunt în materie? Dar, de exemplu, dacă se întâmplă ceva, nu știu, un eveniment, nu neapărat major, minor, gravitatea pe care o dăm acelui eveniment este foarte mare, nu știu, pur și simplu îți uiți acasă ceva sau ai pană la mașină sau ți-a luat carnetul sau, nu știu, ai o inundație. Ceva care nu este atât de grav ca să propună o atitudine atât de distructivă. Și de foarte multe ori această atitudine distructivă, această ancorare în concret atât de mare în sensul că ne deranjează atât de mult lucruri mărunte, înseamnă de fapt tot o vibrație scăzută. Exact. Omul nou despre care vorbiți astă seară, omul superior, trebuie în primul rând să aibă o generozitate deosebită, trebuie să aibă, exact cum spunea Gigi foarte frumos, o bunătate care nu e ușor, mi se pare, adică consider că este aproape cel mai greu să obții această bunătate și lipsa egoismului, adică să te gândești și la celălalt ca și când te-ai gândit la problema ta. Din păcate sau din fericire, perioada ne va arăta tuturor o oglindă. Iată ce ai semănat și calculele nu vor fi chiar cele pe care le-am gândit noi. S-ar putea să fim surprinși ca ce am calculat noi să nu fie egal cu ce se calculează pe sus, pentru că tu poate aparent ai făcut o faptă bună, dar dacă n-ai făcut-o cu sufletul și ai făcut-o pentru că ai urmărit un interes, ea s-ar putea să nu fie contorizată ca o faptă bună, s-ar putea să nu fie contorizată deloc, ba poate chiar mai rău, să fie categorisit, să fie catalogată drept o faptă rea, mercantilă. Răspunsul este următor. Nu, că aștepta Gigi să răspundă ceva. Lucrurile sunt iarăși simple. Da. Pe cât de complicate par pe atât de simple sunt. Noi de obicei ne atașăm de aceste obișnuințe ale noastre, obișnuințele sau obișnuința posesiunii lucrurilor. Una este să ai controlul lucrurilor și alta este să fii posesiv față de ele, față de propriile obișnuințe mercantile și materiale sau materiale. Dacă ne gândim doar la materie, în momentul în care crește vibrația foarte mult, ce se petrece? Atunci când vii cu o rază laser într-o materie de frecvență joasă, ea se cam arde. Așa se petrece și în această activare a ciclului destinului. De fapt, noi trebuie să luăm decizii acum. Sunt momente de decizie pentru noi, foarte importante. Deciziile pe care le luăm acum deschid și clădesc destinul viitorului nostru. Dar haideți să venim mai aproape. Ce credem noi că face acest virus, că tot este pe toate ecranele? Nu numai din punct de vedere chimic, nu-i așa, că se abordează foarte mult această parte fizică și biologică, da? Sau biochimică. Dar acum vă vom da în premieră și le vom spune telespectatorilor noștri unele detalii energetice, informaționale, subtile, spirituale, pe care le pot observa chiar ei, le pot conștientiza. Și haideți să luăm câteva exemple, că își vorbeam de cele 5 simțuri și cele 5 extrasimțuri. Printre altele, acest virus vine în plan emoțional, în zona chakrei 4, a elementului aer,
a plămânilor, a tristeții, a destinului, a timusului, a imunității, apropo că imunitatea și sănătatea va fi subiect number one în 2021. Clar. Dar ce vine el și ce face acolo? Ne scoate la iveală propriile noastre emoții, ale noastre. Dacă ele sunt emoții de supărare, de tristețe, de tulburare, vor ieși la suprafață și știți ce am constatat? Că la nivelul, de exemplu, elementului aer, a chakrei a patra, unde noi ar trebui să venim cu iubire, căci iubirea este cea universală, mă refer, nu cea dintre două persoane, dintre două ființe. Vine la nivelul chakrei a patra, anahata chakra, a zonei imunitare, și ne răscolește foarte mult. Chiar am observat că faptul că chakra nu mai vibrează cu acele spițe, cu acele petale foarte sincronizate și așezate, ci ele se difuzează într-un nor foarte împrăștiat în zona pieptului, energetic vorbind, informațional și spiritual, astfel încât ființa este bulversată și nu se mai regăsește pe sine, pentru că aici nu mai e o chakră care, o roată de energie care se învârte, da? Care lucrează, care vibrează, ci este un nor emoțional cu propriile noastre emoții și care este destul de derutant. Pe unii duce în depresie, dacă de obicei au o natură negativă asupra vieții, o viziune de genul, le scoate la iveală depresia și atunci oamenii încep să se identifice și să spună, a, deci ăsta sunt eu, cine sunt eu în acest moment? Iată ce vine virusul și ce test extraordinar emoțional și spiritual ne dă. De asemenea, la nivelul chakrei 6, în plan mental, am observat la multe ființe faptul că sunt împrăștiate, nu se pot concentra, da. Efectiv, și aleg o temă, nu se mai nu pot se concentra pot. Pe tema respectivă. Da. Ca și cum ar fi o situație care n-a fost până acum atât de nu a existat până acum, exact. Așa. Oamenii experimentează toate aceste lucruri și atunci noi observând elementele subtile, le spunem așa, general subtile, care se petrec în noi, spunem, dar iată că acest virus, cum spuneai mai devreme, el deține inteligență. Inteligența asta s-a creat precum o entitate la nivel planetar și reacționează ca atare. Și atinge un anumit tip de vibrație. Exact, plindu-se pe fiecare individ. Dacă omul este atent pe un eveniment negativ, acolo furnizează energie. Energia urmează gândul, urmează atenția. Și atunci, haideți să vedem și partea pozitivă. Ce vine să ne învețe? Vine să ne învețe despre iubire în anul 2021, despre botez în apă și Duh Sfânt, adică noi să devenim plini de această iubire. Dar nu e așa că trebuie să devenim Iisus Hristos acum pe loc. Haideți să luăm un exemplu foarte simplu. În anul 2021 este indicat să nu ne mai concentrăm atât asupra lucrurilor, ci asupra valorilor. Putem, de exemplu, apropo de valori, să începem în anul 2021 să ne bucurăm de lucrurile mici sau de valori mici, de valorile pe care le întâlnim și de lucrurile mici, să ne bucurăm că și despre asta este vorba. Aducând bucurie cu bucurie, noi clădim această structură energetică și vibrație înaltă, fiindcă pomeneai de pace mai devreme, Stelian, și pomeneam de toate aceste stări, de bunătate, de iubire, de solidaritate, de abnegație, de contribuție. Apropo, contribuția este o valoare extrem de satisfăcătoare pentru destinul și împlinirea noastră, pentru menirea noastră. Deci iată că putem să facem fiecare în dreptul nostru să ne întrebăm, ok, ce s-a petrecut? Ce vine acest virus să răscolească în mine? Ce vine să mă învețe? Și am dat aceste două exemple, cu planul emoțional și planul mental. De asemenea, și în plan spiritual, se referă și ne testează virusul într-un mod foarte special. Și ne spune așa, către ce ți îndrepți atenția? Către cele ale negației și ale materiei sau către posibilitățile spiritului? Extraordinare pentru această nouă epocă care tocmai a venit. Vine lumina, a venit lumina, apropo de înviere. A venit lumina, fraților, ce facem cu ea? Și dacă a venit această nouă era, această nouă paradigmă, cum ne comportăm noi în fața noi ieri a noului om?
Oare nu ar fi, apropo de post, că suntem în post, nu ar fi frumos să ne primenim, nu e așa? Să ne pregătim sufletește, energetic, informațional, trupește, prin detoxifiere, de exemplu, că și de aceea este și postul, printre altele. Să ne purificăm și să ne pregătim pentru a primi lumina, codurile, iubirea, aceste portaluri extraordinare, căci ele sunt niște momente extraordinare și aici dezbateți mereu din punct de vedere astrologic, numerologic și din altele, din punct de vedere alchimic. E o întreagă alchimie care se petrece în noi și în jurul nostru. Doar să o vedem, să decidem, să o alegem și să mergem mai departe, pas cu pas. Iată, vorbiți o clipă, Stelian, vorbiți de